Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Am făcut pauza asta pentru că, nu știu, pauza asta am făcut-o pentru că, nu știu, am avut un pic de treabă și am făcut pauza asta. De acum nu o să mai facem așa mari pauze, sper să nu mai facem așa mari. O să postăm un video la 2-3 zile, poate și unul pe zi, dar depinde. Bun, ne-am întors, nu cred că o să mai fac așa mare pauză și ne jucăm knif. Și vreau să luăm o sabie, una. Și care, dacă vă întrebați care săbii, să zic acum, nu aici, de 500. Dacă vă întrebați care, putem să dăm și jucăm un pic. O să mai revenim și cu episoade de Brawl Stars și alte jocuri. Ok, băieți. Bun, se 4. Scuzați de reclamă, ok? Mâncarea preferată de la peste 500 de restaurante. Scuzați de reclamă, cred că așa o să apară, sper să nu fie mai mult de 3 reclame. Sper să nu vă plictisesc, că nu știu dacă e chiar așa. Vreau să vă uitați cum dau eu aici la săbii. Da, nu cred că vă plictisesc. Eu așa sper. Poate o să facem și vloguri. Și provocări și mai multe chestii cu membri de familia mea sau cu prieteni. Nu știu, vedem. Afară nu pot să ies pentru că știi situația. Nu mai știu câte cazuri sunt sau câte decese, dar totuși sunt multe. Deci, multe, bine, dar adică 3000 sau câte sunt acum, nu știu. Trebuie să scrieți în comentarii. Adică, nu e de glumă, adică... Și, na, dacă riscăm și mergem afară să facem vloguri, e amenda destul de mare și... Alegeți mâncarea preferată de la peste 500 de restaurante. Scuzați de reclame încă o dată. Nu învăța pe stomacul gol. Aici am dat ca să câștigăm Mary. Comandă prin Foodpanda. Gata? Hai, bă. Am 60 de Mary. Facem noi până la 300. Abonați-vă și dați un like. Dacă strângem 25 după pauza asta mare, e ok. 25 de like-uri. Și vizionări, adică mai mult, 30 de vizionări, 25 de like-uri.
Sau la fel divizionezi, la fel like-uri, adică câte vizionări avem, like-uri. Dar bine, acum strângem, aș vrea să strângem 25 de like. Scuzați, 25 de like-uri, nu 25, 25 de like-uri. Să strângem. Uite, avem 320, mai dăm aici. Scuzați de reclame încă o dată. Facem noi până la 400. Primul pătrat l-am umplut. Dacă mă joc un pic mai mult. Hai până la 420. Jucăm până la pierdem. Foodpanda. Comandă mâncarea pe care o iubești. Panda. Bun băieți, așa, n-am mai zis nimic situație. Eram concentrat la joc. Scuzați. Eram concentrat la joc, n-am mai zis nimic. Avem acum, avem 500. Am făcut, băieți, luăm o sabie random. Bun băieți, cam acesta a fost video. Pa, pa!